Salutare mă băieți, eu sunt Moșu, iar astăzi o să vă prezint hack-ul OneTap Crack. Tot ceea ce trebuie să faceți este să-mi lăsați un like la acest clip și să-mi spuneți dacă mă mai. OneTap Crack-ul găsiți pe cheater.fan, vă faceți cont, dați CSGO, dați pe pagina 2. Bun. Și îl aveți undeva mai jos aici. Dați aici, dați download. Dar eu o să vă las arhiva în descriere, o să vă las arhiva în descriere unde vă puteți instala hack-ul, să fie mai ușor. Aveți aici Strix și OTC. Bun. Voi ca să porniți hack-ul trebuie, ăsta este config-ul. Bun, o să vă arăt și cum să vă băgați config. Bun. Deci dați aici la PC, dați în C, program file 26, Steam, Steam Apps, Come on, go. Iarăși aici trageți acest config. Este un config foarte bun de HVH. Bun. După ce ați făcut aceste lucruri, dați pe Strix, vă va porni această chestie și veți scrie aici, 2 secunde. Dau numele că a pus 7 ăsta aici. Aiurea. Veți scrie aici OTC DLL și dați Enter. Bun. După ce ați dat Enter, dați X, intrați în CSGO. Bun. Iarăși după ce ați intrat în CSGO, o să vă apară chiar asta, OneTap-ul. Bun, mie nu merge că trebuie să dau un reset la calculator, că am mai băgat mai devreme OneTap-ul. O să vi se deschid aici OneTap-ul și aveți aici, dați undeva aici la config, dați aici la default și puneți config-ul care l-am eu. Sper că v-am ajutat și nu uitați să lăsați și voi un like acolo și să scrieți în comentarii dacă v-am ajutat.